Salutare băieți! Astăzi o să vă învăț cum să descărcați Fortnite. Uitați-l aici. Este foarte simplu și ușor. Vă trebuie doar 5 minute. Scrieți pe Google. Trebuie să aveți măcar un telefon cu 64 de GB sau 4 GB de RAM. Îi scrieți așa frumos. APK pure. Și mai bine scrieți, de fapt, APK pure fix. Fortnite. Și după cum o să vedeți, o să vă apară aici chestia asta. Și ca să descărcați, dați la download. Dați download și dați aici download Fortnite. Mai bine, dați aici download Fortnite pe oricare vreți. Update, puteți să faceți și update-ul la Fortnite. Să vă arăt că merge Fortnite-ul liniștit. Foarte simplu. Doar trebuie să vă faceți cont. Cred că sunt sigur că știți să vă faceți cont. Pe telefon. Mergeți pe calculator. Dar eu mă joc de pe telefon. Și de pe Xbox. Și mi-am băgat contul de pe... Mi-am băgat contul de pe Xbox pe telefon. Și ca să fie mai ușor. Deocamdată aștept să se încarce. Aici am să șterg tot. Cred că nu am update-ul. Cred că asta e. Pot să-l și updatez dacă vreau, băieți. Să șterg ceva. Nu știu, am să intru și să ies, că nu sunt sigur că nu am intrat de mult pe el. Nu m-a interesat ca să mă joc Fortnite. Îmi plăcea și mie la un moment dat. Dar acum nu trebuie să descărcați Epic Games, ceva de genul. Da, uitați, merge. O să vă facă, tot mereu să așteptați un pic mai mult ca să se încarce. Zice device nu super test, nu vă speriați. Uite, vedeți, zice trebuie să dau update-ul. Simplu, o să vă bage pe Fortnite, cum nu știu ce. Dar vă arăt, dacă tot am ocazia, să vă arăt și cum dați update. Dacă tot am ocazia. Simplu. La fel, doar trebuie, nu trebuie să ștergeți Fortnite-ul. Dați doar download. Se deschide documentul. Fortnite V14, o să așteptați ceva. Hai că eu n-am să închid filmarea ca să nu ziceți că e ceva fake sau... Așa, este legit. Pot să fiu sigur că este legit. Bine, totuși cred că am să închid. Nu știu, dacă este prea lung, am să închid. Dar, mie sincer, mai mă joc Fortnite din când în când. Evident și dacă nu doriți să băgați bani, eu sincer n-am dorit, dar am jucat. Că nu mă interesa să bag bani. Uite, în alte jocuri depinde, eu bag bani în Among Us, în Brawl Stars bag. Că n-am de ce să nu bag. Dar bine, nici Brawl Stars, eu cred că am făcut o greșeală că am băgat bani, că am vreo 12.000 de trofee și nu mai mă joc acum. Vreau să dau detalii, să nu uitați să dați un share, un like și un subscribe, să vadă mai mulți prieteni. Ca să vadă acest videoclip, cum să descărcați Fortnite. Este foarte simplu. Eu ce mă joc de obicei, mă joc mult FIFA. Și dacă vreți să îmi trimiteți un link de FIFA Mobile cu hack, puteți să-mi trimiteți în comentariu. Că, sincer, mă chinui să-l descarc de ceva timp și nu pot să-l descarc. Bine, cred că am să închid filmarea și am să revin când e gata.